Craiova 2025, luna ianuarie, suntem practic pe cel mai nou aeroport din România. Stăm de vorbă cu directorul general Sorin Manda, care într-un an, 2, 3 vom afla de la el dacă acest aeroport a fost construit de la zero și când va fi funcțional. Bună ziua! Bună ziua! Craiova, un nou aeroport. Da, Craiova, un nou terminal, un aeroport cu totul și cu totul nou, putem spune. Implementăm și suntem spre finalizarea acestui proiect, care include terminal nou și alte 20 de obiective, pe care vrem să-l inaugurăm în vara aceasta. Este un deadline pe care ni l-am pus ca în această vară, la începutul verii, să putem să operăm zborurile de pe noul terminal al aeroportului din Craiova. Sorin Manda, 4 ani la conducerea aeroportului din Craiova. În spatele operatorului ar fi clădirea veche funcțională în acest moment. Pe 1 iunie, în acest nou aeroport, dacă putem spune așa, ar ateriza primul avion? Asta ne dorim. Sunt absolut convins că până la 1 iunie anul acesta vom termina cu totul lucrările la acest terminal. Urmează partea de operaționalizare a lui și de acreditare și cred că la 1 iunie poate să fie o dată la care se poate zbura de pe acest nou terminal. Cât a costat? Cine îl construiește? Câți oameni sunt pe șantier în acest moment? Și ce avioane vor zbura, vor ateriza, vor decola de aici? A costat întregul proiect, care include și terminalul, 115 milioane de euro. O mare parte din ei sunt finanțați prin fonduri europene. O parte de cofinanțare este asigurată de către aeroportul din Craiova și Consiliul Județean Dolj. La ora actuală sunt undeva la 300 de muncitori, se lucrează doar la interior, la terminal, suntem undeva la 87% grad de execuție, iar zborurile care vor fi cu avioane A320, A321 către destinații din Europa și din zona de Africa. Mă refer în special la cele de vacanță, Africa-Asia. Și constructorul este un constructor român. Ne bucurăm că a participat și a câștigat această licitație. E vorba de holdingul Airbus. Da, suntem din nou în direct și am întrebat, ar ateriza primul avion la 1 iunie 2025. A rămas cu noi Zoom Horațiu Buzatu. Pe telefon cu noi sunt și liderul de sindicat Arom, Narcis Pașcu. Bună ziua! Bună ziua, domnule Edveș! Și pilotul Cezar Osicianu. Bună ziua, domnul Cezar! Bună ziua! Bună ziua! Horațiu Buzatu, dacă mai ești cu noi Zoom, cum ați reușit să faceți aeroport acolo? Parcă e un OZN. Cum? Ați stat cu gura pe Manda? L-ați luat cu parul? Ce ați făcut lui Sorin Manda? Bine, eu personal nu am niciun merit în ce se întâmplă acolo, dar asta nu înseamnă că nu mă bucur de existența acestei investiții. Craiova este orașul meu și tot ceea ce se întâmplă în Craiova, bineînțeles că mă privește în modul cel mai direct cu putință. Fără îndoială, aeroportul s-a dezvoltat foarte mult și pe mine mă bucură faptul că este unul dintre cele mai mari aeroporturi dintr-o zonă geografică chiar transfrontalieră, pentru că nu e un secret pentru nimeni. De la Craiova pleacă în diverse destinații din Europa și din lume călători și din Bulgaria și din Serbia, dată fiind vecinătatea Craiovei cu cele două țări. Până într-o 100 de kilometri sunt de la Craiova până la granița cu Bulgaria pe la Calafat, sau încă 100 de kilometri până la granița cu Serbia pe la Turnu Severin. Deci, iată că la Craiova vin călători, vin oameni care utilizează aeroportul și din alte țări. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, mă bucură faptul că s-a dezvoltat atât de mult. Eu mi-aduc aminte, copil fiind, sau chiar cred că eram prin școala generală când s-a inaugurat linia de avion între Craiova și București. Era deservită de o aeronavă Tarom, nu mai țin minte cu ce frecvență, dar cert este că
cei care își doreau să folosească avionul de la Craiova la București, ca să ajungă din Craiova în București, aveau nevoie tot de circa 3 ore, 3 ore și jumătate, la fel ca în situația în care ar fi folosit trenul. Evident, la vremea aceea Craiova era cumva un oraș subordonat Bucureștiului. Iată că în clipa de față Craiova poate să fie un oraș care are propriile sale proiecte, propriul său viitor, propriile sale planuri și aeroportul este unul dintre instrumentele pe care nu mă îndoiesc Craiova și județul Dolj le va folosi pentru a se dezvolta. Mulțumesc! Mulțumesc pentru intervenție. Fiecare lună vom fi la Craiova să vedem dacă Sorin Manda se ține de cuvânt, dacă Soptronic și Reloc se ocupă de locomotive în continuare. Mulțumesc pentru prezență. Ultimele minute le dedicăm Taromului, domnul Narcis Pașcu, lider de sindicat Tarom. Dom'le, ați mai înființat încă un Tarom. Ca să ce? Bună ziua, domnule Edveș. Nu noi, sindicatul, am înființat această nouă societate comercială. Bine, conducerea Tarom, îmi cer scuze. Conducerea companiei. Bun, ca să ce? Păi, dacă revenim la planul de structurare depus în 2020 la Comisia Europeană în vederea definitivării și acordării ajutorului de stat, această etapă a fost una dintre cerințele. Această cerință a fost una dintre etapele planului de restructurare. Deci, practic, compania Tarom în acest moment își respectă angajamentul față de Comisia Europeană și Guvernul României. Atât. Deci doar că am promis Comisiei Europene, bună ziua, doamna Comisie Europeană, noi, România, v-am promis că spargem Tarom și am făcut-o, nu? Domnule Edveș, haideți să privim puțin altfel lucrurile. Dacă ne uităm un pic în piața de aviație este europeană, trebuie să ne aducem aminte că în anul 2001, compania Sabena Airlines, companie belgiană, a dat faliment. În același timp, Sabena Technics rezistă pe piață și este pe profit. În 2002 a falimentat compania Balkan din Bulgaria. În 2012 a falimentat Malevo din Ungaria. Și numai bine, în octombrie 2024, compania cehă, Czech Airlines, a făcut ultimul zbor. Haideți să ne uităm un pic și la ceea ce se întâmplă la ora actuală în piața de aviație, în care companiile low cost au o puternică dezvoltare. Tarom, la acest moment, cu cele 14 avioane, suntem undeva într-o zonă de minim de activitate, așa că bănuiesc că și Consiliul Administrației și AGA, companiei Tarom și patronatul reprezentat de Ministerul Transporturilor a considerat că această decizie curajoasă este o metodă de a eficientiza activitatea de mentenanță în zona noastră. Domne, vom vedea. Chiar la dumneavoastră în emisiune, acum 2 ani, transpuneam o idee de-a noastră a sindicatului de a să face o bază tehnică pentru avioanele ATR în această zonă, fiindcă avioanele ATR sunt reparate la acest moment doar în Franța. Deci noi, ca și companie, avem un viitor pe partea de mentenanță, în mod sigur asigurat datorită specialităților și certificărilor și calității personalului tehnic din compania Tarom. Domnul Osicianu, sunteți pilot ATR? Bună ziua! Nu. Sunt pilot în momentul ăsta zbor Boeing, am zburat toate planoare, din când în când, nu? Da, de toate. Acum, dacă îmi dați voie două de ce dracului ați spart Taromul? Asta a fost întrebarea cea mai bună pe care ați spus-o și dumneavoastră cu ocazia intervenției direct la dumneavoastră în emisiunea fostului membru Cătălin Dancu în Consiliul de Administrație, care încerca să ne explice atunci ce minunăție va fi această problemă. Și bunul simț al dumneavoastră și al tuturor celorlalți a pus întrebarea următoare. Dom'le, dacă ai o companie care are toate, hangar, adică monopol pe otopeni, ai personal tehnic atestat intern și internațional, ai, capacitățile le asiguri inclusiv tu cu avioanele tale, de ce facem noi o nouă companie care costă, bineînțeles? Corect. Așa, director, Consiliul de Administrație. Tot ce ține de chestia asta. Mai vreți că vă mai enumăr? Exact, ca să vin tot eu cu avioanele mele să le repar. După cum știți, apare în presă, în momentul de față din flota de 14 sunt utilizabile în medie 6-7 avioane, ceea ce produce niște găuri formidabile. Avioanele respective nu sunt reparate de către această companie încă neînființată și care teoretic ar trebui să le repare cea nou înființată. De-aia și pun întrebarea aceasta ca și contribuabil, ca și, un simplu cercetător economic, care zice, dom'le, în ce lume dai un monopol
pe ceva care urmează să obții într-un viitor, cu promisiunile că vei obține niște fabuloase beneficii care până acum n-ai fost în stare să le obții. Pe de-o parte. Pe de altă parte, apropo de Craiova, vreau să vă spun ceva. Trebuie felicitat directorul Sorin Manda pentru că este primul care a implementat un proiect pe care l-a ținut secret față de dumneavoastră până în momentul de față, care privește sustenabilitatea energiei verzi acolo. O să vă explice el la prima lui intervenție ce a constat secretul, pentru că e o chestie cu care vor asigura Domnul Sicean, o să vedem, dânsul a spus 1 iunie, vrea să zboare primul avion de acolo, noi o să stăm pe capul lui, vă promit solemn, lună de lună, ne bagă în bunker, ci care bunker, ne duce exact acolo unde a spus, are un proiect legat de tot ce înseamnă eficiența energetică. Bravo lui până la urmă. O ultimă întrebare pentru domnul Nacis Pașcu. Dacă Tarom Tehnic nu face profit într-un an, 2, ce se întâmplă? Deci, domnule Edveș, ca orice societate comercială există și acest risc. Numai că, ținând cont de faptul că poziționarea noastră geografică aici în Europa de Est și, așa cum spuneam mai devreme, posibilitatea reparării, menținerii mentenanței a aeronavele ATR, fiind o posibilitate unică aici în zona noastră, eu consider că nu vom să ajungem la un viitor faliment chiar în primul an de zile, dar 2-3 ani de zile, cine știe, este foarte posibil. Noi la acest moment, sindicatul Unit Tarom, organizăm o adunare generală marți în cadrul companiei Tarom pentru a discuta cu membrii de sindicat și pentru a găsi și a cere din partea dumnealor toate soluțiile legale de a riposta într-o eventualitate în care găsim anumite fisuri în documentația creată pentru acest nou tip de societate comercială. S-a făcut vreun inventar? S-a făcut vreun inventar? S-a făcut vreo structurare economico-financiară? Direcția financiară actuală a performat inventare pentru absolut ce piese, au efectuat multe cum să vă spun, rearanjări de locații în zona direcției tehnice. Singura problemă a acestei noi companii va rămâne totuși terenul de sub hangarul companiei, de sub hangarul companiei Tarom, deoarece acest teren, la ora actuală, compania plătește către aeroportul Otopeni o chirie de 1 milion de euro pe an și dacă noua societate preia această chirie, atunci vor fi costuri foarte mari. Mulțumim pentru prezență. Cu noi a fost Nacis Pașcu, lider de sindicat Tarom, și pilotul Cezar Osiceanu. Mulțumesc pentru prezență. Drumuri bune de la Fix, Talk B1 cu Irina Petraru.